Bine mai găsit la nou vlog. Astăzi vom face... Ghiciți ce? Vom pune decorațiunile de Paști. În sfârșit a început seria de Paști. Și haideți să vă arăt ce am și în dulap și ce am și în cutii. Hai să vă arăt. Vedeți? Și am și cutii. Stați. De Paști. De Paști, de Paști, de Paști. Stați. Stai. Pur și simplu de Paști. Ia uitați-vă. Ia uitați-vă. Și le scoatem pe toate pe jos și apoi revin cu toate scoase pe jos. Și aduc și scaun să suim aici. Hai. Ăștia stăți decorațiile de Paști. Mă minunez când văd așa. Hai să-ți vă arăt. Multe de Paști. Și m-am și cumpărat. Du-ți dai seama cât am eu de Paști. De Crăciun am mai multe. Fac și de Crăciun seria. De Crăciun am mai multe. Apoi de Paști și apoi de Halloween. Și la mine praful în camera mea. Și apoi punem toate decorațiile astea aici în biserica mea peste tot. Și sus până jos o să punem. Haideți să ștergem praful. Hai să vă arăt ceva. De dame prideam. Am când a fost mult timp. Aici un nou și aici scrie. Vă las să citiți. Puneți pe pauză și citiți. Așa. Și decorăm de Paști. Revenim. Yeah! Decorație Paști. Yeah! Hai să-i punem pe scări. E prașa de paie. Hai. Așa. Asta. Aici. Du-te două pătiană. De cine? Pătiană. Aia albă. Revenim. Nu știu să fac. Ce fain arată. Hai. Și continuăm cu... Haide, ce reguzesc? Nu știu dacă o să observă. Așa am început să filmez, dar am început să filmez așa, nu așa. Și dacă se întoarce, nu-i de la mine, paiul, că e de la... No. Și hai să începem. Care să punem? Atâtea vine multe. Dar nu vedeți că nu. Asta să punem
aici, da, face cu cute și filmăm și așa. Așa se vede. Punem mama cu puiuțul aici și o pui și aia imediat pe care o aia. Asta. Micuță și filmuță. E așa. Tac eticheta și revin. Am revenit. O punem orița. Unde să o punem? Așa, orița. Aici. Ce cute! Ce cute! Bun. Ce mai punem? Una aici trebuia. Una aici trebuie. Ce mai punem? Cred că... Nu știu sigur, dar pune pe ăsta, îmi pune pe ăsta, coada de scuietă. Bun, și hai să văd, opa, ups, hai să văd, nu știu, hai stai de mine, și așa, și oița, și aici trebuie să punem șpăiatarul meu, hai să punem, revin când îți gata. Lăsăm așa, numai aici punem, ia, aici și aici patarul meu, nu pune, pentru că, nu. Și, haideți la următorul, ce să ducem în bucătărie. Hai că văd eu. Revin. Suntem cu bucătărie și ce e pățeam punem acolo sus, acolo. Eu ce fain e ăsta. Vai. Ia, ce fain. Bun. Și ăsta ce fain e. Ne hidratăm pentru hidratare. Ceai, apă. Acum am tot hai să pun sus. Acum? Sau după ce termin de despachetat? Revin. Am revenit. Ioi! Vai, ce fain e ăsta! Așa e. Nu știu cum să zic. Stai că nu... Așa. Un ou și un pui mic. A ieșit din nou. Și revin după ce despaghetez toate. Să ies. Ia uite-te. Wow. Revin. Mai un pic. Și gata. Oh, ce greu e asta. Iu. Nu că. Ok. Da. E bine. E bine. Și mai am unul despaghetat. Bun. Hai să vă arăt toate canapea de... Stai că mai avem. Nu, mai avem? 6 de porțelan. Ia. Toate canapea de porțelan. Ioi, ce fain aici,
Ioi. Avem o surpriză aici. Ce surpriză? Le punem ambalajele înapoi ca să le avem când le strângem. Ioi, ce fain! Am revenit. Dăm ăsta. Ce ăsta, mami? Un oraș. E bine Ce aici? culoare are? E bine aici? Da, Bun. Că punem așa pe de mult, avem destul. da, da. Bun. Apoi punem cu floarea. Ia! Uite floare. Apoi punem cu ouă. Iepure cu ouă. Așa. Apoi punem mielul pe. Bun. Dăm și celălalt mieluț, te rog. Sau are de acolo. Da. Și toți, familia de miei. Tata, mama și mieluțul. Și mielul ăsta. Bun. E ce fain. Ia-ți place? Da, ce fain. Ia. Stai. Așa Bun. face mama, eu cu tine, ia. Da. Era mic. Bun. Care? Asta. Dar trebuie să facem ochi. Nu, asta Că nu vede. Nu, da. Așa e el. Mai zi. Eu ce fain. Mă doare capul, zice asta. Da, Eu și pe ăla. o întrebare. Da. Toți vrei să-i pui aici în bucătărie? Îi pui plin acolo, așa, toți? Toți? Și mi duc adevărat. No. Pe plin. Mami. Reveni că... Nu. Am revenit. Pupă. Stă acolo. Nu frumos. Nu? Cum merge treaba? Merge. Treaba. Trebuie să ne uităm să ajung mai bine. Nu. Dă floarea așa. Asta nu e aici. Familia de oițe. Asta în mijloc. Familia de oițe. Ok, aici între ăștia mari, dă din ăștia mici. Ascultor. Telefonul. Nu. Că cu ăștia vreau să fac eu ceva frumos. Bine. Dă-mi din ăștia micuți. Bun. Din ăștia Care? mici. Mici. Da. E pe pat. Să-ți spui cam cum arată de acolo. Ok, și cred că aici e cam gata. Ia. Și ăsta. Și asta îl punem aici. Da. Da. Atât. Nu. Eu să vedem capul. Da, asta punem atunci mai jos. Aici trebuie mai atât. Așa, papace. Bun. E fain? E fain că... E fain sau nu? Este că e fain. Ioi. Da. Dăm aici. Asta la verde. Ai tu o idee ce să spui? Așa.
Așa, și stai să vedem. În mijloc unul micuț e ăla ce stă pe ou. Ou. Wow. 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 Așa, bun. Să se uită la loc. Asta. Nu trebuie să punem toți aici, ne gândim că punem asta aici, așa. Da, și asta ce? Aici. Da. Și asta în cealaltă. Ok. Stai un pic. Ia, pune asta. Unde pui? Vedem, Davidus, că e prea mult, ești prea mult colorat, știi? Aici mai trebuie un pic de alb. Dăm... Uite, am o idee. Ce idee? Ăștia micuți care îți rămân frumoși, poți să-i pui la tine în biserica ta pe pervazul de la geam, așa ca și cum să uite afară, că se văd foarte fain. Nu, dar să iei mă cap. Dar nu contează, tu, pentru tine vezi. Aici dăm unul micuț alb. Ia. Ceva. Așa. Și aici dăm ăla care iese din nou. Bun. E ok. Atât. Să nu fie nici prea plin. Atât? Bun. Și acum venim să ne gândim. Arată fain. Acolo, arată. Acolo. Arată mai zic eu. Am revenit. Noi. A terminat de această biserică curățenie. Mergem la mine camere, după aceea mergem la dormitora părinți. Mergem în bucătărie și decorațiunile și praful și așa. Noi să continuăm. Eu revenim. Am revenit. Și așa. Uite, be. Nu. Și punem mami la becuri. La becurile de pol. Asta e aici. Asta e drăguță cu Aici. Din Asterix, se pune de obicei. Da. E aici. Acolo sus. Da. Revenim. Când ești pe aici, Unde să pun asta? ce... Hai să servă de paie. Ce? Modificăm. Punem asta și mai punem asta.